Bună seara și bine v-am regăsit. Astăzi o să facem un burghiu. O să începem de pe front plane, printr-un cerc pe care o să-l extrudem la 110 mm. Apoi de pe această față o să începem altă schiță. Să folosim funcția helix and spiral. Apoi tot de aici o să mai începem încă o schiță. Și tot aici o să folosim o schiță 3D. Avem un arc de cerc care pleacă de aici. Trebuie să fie tangent. Și totodată să aibă o rază mai mare decât raza cercului de mai jos. Acum o să folosim un sweep cut. Și am realizat această trăitură. Acum cu un circular pattern o să realizăm și cea de-a doua trăitură. Iar acum nu ne mai rămâne decât să-i facem vârful. Vârful burghiului trebuie să fie la 120 de grade. Iar acum o să folosim un revolve cut. Aici trebuie schița puțin mai mare.
O facem așa că nu se ne încurce la nimic. Și acesta este bughiul.